tare trag de ei, trag de instinctele, de resorturile lor. Nu-i nimic, hai! Bravo, fetelor, bravo! Iată ce viteză de execuție au, ce viteză de deplasare. Salt în apă, în not, deplasare, traseu pe care îl știu foarte bine. Haideți, atenție! Bătăliile sunt despre, pentru și cu voi. Națiune Survivor România, 7 lupi magnifici! Iată-i aici! Iată-i ajunși unde în săptămâna finalei sezonului. Bravo! Avem 4 lupoaice și 3 lupi. Merită fetele, merită băieții! Dragilor, așa cum puteți să observați, nici măcar colan nu mai este, nu mai vorbim de o cupolă. Asta înseamnă că deja s-a tatuat acolo pe sufletele voastre de supraviețuitori. Sunteți aceștia 7 cu care am onoarea să împart acest ponton, sunteți supraviețuitorii de elită ai acestui sezon. Asta e a voastră, nu vă mai ia nimeni. Din păcate însă nu toți vor ajunge în ziua finalei, ci doar 3 dintre voi. Ce este foarte important este că astăzi avem, în acest moment, primul sfert de finală al acestui sezon. Dar și astfel, pe cale de consecință, este și primul joc cu caracter eliminatoriu complet de la joc. Are valoarea unui duel de eliminare. Vom avea 4 astfel de jocuri până în ziua finalei, 2 sferturi de finală, 2 semifinale și apoi finala, care în sine și ea va fi un ansamblu, veți vedea atunci, de energii și de emoții. 4 jocuri, 4 concurenți eliminați. Însă în momentul ăsta sunteți cei 7 lupi magnifici dominicani în competiție. Că tot asta o să rămâneți când vă alăturați juraților pentru a avea acel ultim cuvânt final de spus, cu o greutate colosală, așa cum am amintit. Dragii mei, hai să vedem pe ce traseu intrați. Plecați de pe ponton, săritură în apă și în not. Sferele Survivor le numim. Treceți prin ele, element comun, după care fiecare pe trasa proprie. Trasa proprie înseamnă acele 2 tuneluri mici hexagoane. În centru vă întâlniți și mergeți iarăși fiecare pe peretele de escaladă, cățărat. Primul e transversal, perpendicular pe direcția de plasare, următorii longitudinal, către linia cea mai îndepărtată. Apoi faceți semicerc, de la punctul cel mai îndepărtat, săritură în apă, până unde aveți mânerele, ele vă ghidează, ieșiți și refaceți în oglindă exact aceeași poveste. Până aici. Deci, aceleași tuneluri, aceleași sfere Survivor, săritură în apă și ajungeți la proba de final. La proba de final aveți o masă circa 1 metru. Aveți o piesă, un totem, pe o bucată de lemn și o cordelină, o sfoară, printr-un chepenc, trasă frumos până la punctul, este o deschidere în acea masă. În momentul în care ați ajuns deasupra deschiderii, printr-un impuls din zvâc, din poanie, trebuie să introduceți în acel coș, deschizătura are un coș, o piesă. Trebuie să faceți de 3 ori, pe câte o masă diferită, cu câte 3 totemuri, povestea asta, și în momentul ăla obțineți următoarea poveste. Pentru prima dată, cine câștigă are un punct. Intră din nou pe traseu în toată această permutare a luptelor și mai face un punct. Și se salvează. Cel care atinge 2 puncte se salvează. La ce ne uităm, nemai având colan? Ne uităm la ultimul, care nu reușește să atingă cele 2 puncte, iar aceea sau acela părăsește competiția acum și aici de la joc și merge în rândul observatorilor și vom face alegeri. Sunteți 7 și o să extrageți, o să fie 1, 1, 2, 2, 3, 3. Numărul 4 așteaptă rezultatul celorlalte 3 și intră la împerechiere cu ceilalți 3. Alegeri! Hai, plecăm din partea asta la altă. Mă gândeam că o să fiu ultimul și iarăși aleg de fapt ce rămâne. Și că Dacă nu iese, o forțăm. Hai să vedem. Cine are cifra 4? Ina are cifra 4. Ceea ce înseamnă că Ina stă, da? Aștepți rezultatul duelurilor dintre ceilalți. 6. Și hai să vedem. Cifra 1, dragilor, cine intră pe traseu?
Adina și Raul. Cifra 2, vă rog să-mi spuneți. Diandra și Uve. Bun, Diandra și Uve. Și cifra 3, desigur, Vasile și Lea. Baftă, focus, inspirație. Și hai să înceapă primul sfert de final a acestui sezon. Bravo lor! 7 lumi magnifici au ajuns în săptămâna finalei. Bravo de 3 ori. Doamne ajută! Începe primul sfert de final al acestui sezon și celor 7 lupi magnifici le spun așa: rămâneți lupi în interior, însă momentul ăsta sunteți la individuale. Bătăliile sunt despre, pentru și cu voi. V-ați mai luptat unii cu alții, v-ați mai înfruntat, ați luptat alături, ați luptat împotrivă. Este despre voi la nivel individual de acum înainte. Raul și Adina deschid balul astăzi. Primul duel înotător, foarte bune, vor încânta cu sărituri. Ne vor încânta pe ei înșiși cu punctul de care este nevoie pentru a ajunge mai departe. Fraților, atenție, pregătiți-vă pe locuri, fiți gata. Salt înainte și iată o mică probă de not de natație. Craul, acolo este primul, Raul, va ieși și Adina. Am ajuns în etapa la care tot ce au învățat despre ei și despre ceilalți va conta. Fiecare pe trasă proprie au avut acel element comun, 2 sfere Survivor, cele pe care practic le întâmpină la intrare. Peretele de escaladă este Raul, pe cel transversal, apoi longitudinal. Vine și Adina, puternic. Cu ei am încheiat, a fost finală de colan, ultimul colan al acestui sezon. I-a avut protagoniști pe ei. Vedem acum, iată, plasă deasupra apei la acel ponton, salt al lui Raul. Proba de final cu câte 3 mese și manevrarea unei cordeline sare. Adina nu-l lasă pe Raul să se depărteze prea mult, însă iată, el o face. Trebuie să intre, într-adevăr, acolo. Din impuls a mers Raul în săritură, însă practic refacem în oglindă, venim înapoi pe ponton. Nu-i nimic, nu-i nimic, hai. Iată, recuperează, prilej și pentru Adina să vină pe ponton înapoi, element comun pe care îl parcurge primul. Raul are acolo un pas în față. Sferele Survivor, chinuitoare, istovitoare, însă adaugă la ceea ce înseamnă în acest moment acest sfert de finală. Primul a ajuns, iată, Raul va pune acea bucată de lemn circulară care are atașată o sfoară. Apoi piesa, iată și pe Adina, practic execută în același timp mișcarea. Cei doi, iată, cu apa și roind, începe Raul. Vine și Adina. Prima mișcare, cea mai importantă, aceea definește, iată, a introdus Raul din poanie, din zvâc, din impuls. Adina reia mișcarea. Cu atenție, să vedem, e la doua. Introduce și Adina, asta e calea, într-adevăr. Când vii pe țintă, you just drop it. Încerci să o introduci acolo cât mai repede, recuperează Adina, iată ce aproape a fost, însă trebuie să reia. A doua mișcare la Raul, este tot o mișcare de succes, o are pe a treia, al treilea obiect. Iată-l pe Raul, e în continuare, sunt în cursă cei doi, aproape Adina, acolo aproape. Și final de punct în acest moment. Raul o învinge pe Adina. Un punct, Raul, din cele două necesare, are Raul în acest moment. Bravo. Cu un loc mult meritat în această săptămână finală intră alți doi competitori. Diandra, adepta principiului no pain, no glory, și maestrul Uwe Dai, judo, calea echilibrului, calea minimei rezistențe, intră pe traseu în acest moment. Atenție, pregătiți-vă pe locuri, fiți gata.
Salt înainte, salt în apă. Diandra și Uve. Întâlniri pe care le-au avut de-a lungul sezonului. S-au întâlnit și direct. Însă au luptat în triburi diferite. Au fost și în același trib, tribul Zeițe. Însă, în acest moment, punctele vor face diferența. Nu mai există colan, nu mai există această suită, sarabanda nominalizărilor. Partea strategică are în acest moment doar componenta sportivă. Prezența în moment este cea mai importantă. Uve, iată, avansează acolo. A reușit acolo Uve și s-a deplasat mai repede. Diandra, de asemenea, merge pe turnantă pentru a se întoarce. Cele trei mese așteaptă cu totemurile. Ați văzut? Practic se așează acea piesă și se trage. Uve acum intră pe turnanta în oglindă către ponton, în timp ce Diandra înnoată pentru a ieși pe ponton în zona mediană. Salt înaintea lui Uve. Obstacole depășite de Diandra pe traseu și au croit drumul până aici, până în săptămâna finale, primul sfert de finală. Diandra și Uve Dai. A ajuns primul Uve, plasează pe această bucată circulară de lemn. Mai are un salt Diandra înainte. Iată, va ajunge să execute și ea acest final. Prima dată îl fac cei doi. Trage Uve și vedem acolo, a ajuns Diandra pe ponton, iată, în secunda în care Uve plasează o primă piesă, un totem. Pune și Diandra pe poziție. Apucă sfoara, sunt în acest moment cei doi. Căzut acolo, la Uve, a introdus cea de-a doua piesă și trage și introduce din prima Diandra. Uve la a treia piesă. A căzut piesa Diandre. Și iată la Uve. Trebuie să tragă în acest moment. Foarte aproape sunt cei doi. Piesa a doua. Diandra a introdus. Însă nu mai este timp în acest moment pentru Diandra. Un punct Uve în acest moment. Ia punct în fața Diandrei. Bravo. Să ajung mai repede cu notă. Atenție, dragilor, pe locuri, fiți gata. Start în cursă, start în apă, înnoată pe acest tronson, pe această mică bucată. Este un traseu de tip elastic, boomerang. Te duci, îți capeți energie cinetică până vii să faci proba de final. Iată în alergare pe cei doi. Vasile, escalada peretelui transversal. Lea, de asemenea, iată, și ea o redutabilă luptătoare. Trecut de un duel de eliminare. La fel și Vasile. Iată-i acum în evoluție, practic, unul merge, celălalt se întoarce, înnoată, trage tare. Vasile vrea să ajungă cât mai repede. Forțează și Lea. Nu mai e timp de altceva, este acum sau niciodată acest sfert de finală și acest moment, pentru că tragi exclusiv pentru tine. Nu mai este nimeni care să vină să poată să te susțină, să compenseze un rezultat nefavorabil. Iată-l pe Vasile, înainte, trage tare și Lea. Va trebui să intre acolo și intră, iată, Lea să refacă turnanta pe venirea către traseu. A ajuns pe ponton Vasile. Cele două sfere Survivor le parcurge Lea. Amplasează ansamblul Vasile și acum cu Lea în apă, la câțiva pași de ponton.
Hai că mai un pic, să respiri. Vasile va testa prima dată, iată, din prima este introdus acest totem. Testarea din poanie cu zvâc, cu acel moment de inerție. Vine Lea și pune pe poziție. Mișcă repede Vasile pentru că poți recupera, iată, pe acest traseu două totemuri introduse aproape. Lea n-a intrat, a venit exact pe gura acelei intrări. Al treilea totem, Vasile la primul totem, introduce Lea totem și nu mai este timp, Lea intrase în joc, intrase în cursă, a ajuns și ea pe ponton. Un punct, Vasile, din această primă manșă. Obositor. Bravo. Bravo, Vasile. Mai e și Deci, bravo la primul punct. Raul, Uve și Vasile, calificați, vom trage din nou. În continuare rămân puncte de luat. Ina, o să tragi tu prima, te rog, pentru că intri în cursă. Hai să vedem. Cine are 4, vă rog? Lea. Lea se odihnește, e un respiro. Să mergem pe 1. Diandra și Vasile. Iată, în acest moment avem duel cifra 2. Vă rog. Adina și Uve, duel. Și Ina și Raul, cifra 3, se și vede. Dați tot ce se poate, pentru că e acum sau niciodată, da? Hai, baftă! Să-i dăm cu energie, să-i dăm cu forță și cu inspirație. Fiți gata. E o formulă mai fair, ca la natație, ca la block start. În acest moment, Raul evoluează cu un pas înainte. Ce rezolvare interesantă are Ina Șan acolo, pe dedesubt se poate, pe acele două scânduri. A trecut și ea acum, iată, sunt în oglindă, peretele de escaladă cățărat pe transversal. Deja l-a rezolvat de fapt Raul și acum pe cel longitudinal. Este cu mare consum de oxigen acest traseu. Sunt brizanți, se simte un mic vânt caraibian, însă se respiră foarte greu pe efort. Gândiți-vă că au de cățărat, de strecurat, de sărit peste obstacole. Acum acea plasă sărită în apă cu a doua bucată de not. Crawl, stilul liber, este Raul. Vine și Ina Șan, o veterană a acestui sezon din punctul de vedere al esteticului, să spunem, combinat cu ceea ce a arătat din punct de vedere al punctaverajului Ina Șan. O performeră redutabilă. Îi dă replica lui Raul. Raul a prins acest final. Cei trei băieți au reușit în prima manșă. Raul, apoi Uve, apoi Vasile. Aleargă Ina și ea pe ponton. Urmează piesele, aceste sfere Survivor. Și iată, a ajuns primul Raul cu maximum de efort, pentru că este acum sau niciodată, practic, bătălie a primului sfert de finală, are caracter de individuale. Trage atent, Raul acolo, pune și Ina. Iată o primă piesă introdusă. Iată, în acest moment trag pentru primul totem Ina, Mai în pentru față, cel Ina. de-al doilea Raul. Trage Ina. Și iată, tras Ina și are totem introdus primul la Ina, al doilea la Raul. Este o linie de demarcație acolo. Vine Ina pentru al doilea totem. Raul și-a luat timp. Această deplasare, iată, al doilea totem introdus de Ina și avem o primă egalitate. Însă Raul nu mai lasă loc de întors în acest moment.
Cât de aproape au fost din nou. Bravo, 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 bravo. Primul salvat în acest moment, 2 puncte, este Raul, cel care nu mai intră în acest moment pentru că este salvat. Atenție, pe locuri, fiți gata. Start înainte. Uve a parcurs, suprafața aproape sub apă, nuată Adina, stilul crawl, stilul cu brațele liber. Însă, în cele din urmă, diferența o va face modul în care vor rupe ritmul pe traseu. Un punct a acumulat Uve din cele 2 necesare. Adina luptă în acest moment pe turnanta dus către capătul cel mai îndepărtat al traseului, peretele de escaladă. Până în acest moment, din cei 7, avem deja un concurent care s-a salvat, care a acumulat cele 2 puncte, acela este Raul. Salt înaintea lui Uve și înnoată. Evoluează și Adina către acel punct al întoarcerii, punctul de unde va sări în apă și ea, iată, și forțează. În acest moment, practic, pe greșeală personală mai poți câștiga în etapa asta după ce ai prins traseul. Însă, gândiți-vă că mai multe intrări pe traseu, mai multe iterații de astfel de natura acestui tip de efort Hai, îngreunează. trage de tine. Saltă înaintea lui Uve. Aleargă, Adina, aleargă. Forțează acolo Adina și iată, într-un spirit de fair play, mai rar întâlnirea individuale, Diandra o impulsionează pe Adina pentru a ajunge, saltă înainte. În not acum al Adinei, în timp ce Uve a plasat primul totem pe masa cea mai îndepărtată, e la alegerea lor. Important este ca 3 piese să fie în 3 coșuri plasate. Iată, o primă piesă introdusă de Uve, a venit și Adina cu efort mare, cu respirația întretăiată. Ajută un pic și acest vânt, soarele dă un respiro concurenților. Trage Uve către target, trage și Adina. Iată, a tras mai devreme, o nanosecundă mai devreme Adina. Să vedem pe Uve, depune regulamentarea a doua piesă. Fie la gură. Nu te grăbi, nu te grăbi. Vine Adina. Prima piesă a ei. Lasă sfoara moale și după tragi tare. Este o singură cordelină care vine printr-un ochi de metal. Iată-l pe Uve, e foarte aproape acolo. Și nu s-a pus la Uve în timp ce s-a pus la Adina. Avem piesă introdusă și avem duel la cea de-a treia piesă. Adina poate să rămână în joc. Uve are un punct, iată-i pe cei 2, a ratat Adina, a ratat și Uve din nou de la capăt în acest moment. Their games în joc amândoi la individuale, primul sfert de finală. Și în acest moment Adina rămâne, iată, un punct Adina în acest moment în duelul cu Uve. Un punct Adina. Atenție, pe locuri, fiți gata. Salt înainte al celor 2. Vasile pe acest traseu a jertfit ceva foarte de preț. Bravo, a Diana, câștigat hai, atunci flexibilă. un colan, vă aduceți aminte, un totem de imunitate, de fapt. Însă a pierdut chiar verigheta aici, însă acum bătălia este pe puncte, pe acumulare de puncte, deplasare cât se poate de rapidă a celor 2. Trag tare, trag de ei, trag de instinctele, de resorturile lor. Trebuie să cumuleze tot ce au învățat aici, toate meciurile, unii cu ceilalți, unii împotriva celorlalți și să aibă acel impuls de moment care să-i țină în competiție. Iată, gonește acolo Diandra pe întoarcere, însă Vasile are deja o treime de traseu în față, în alergare, acum va trebui să vină în oglindă aceasta Vasile. Forțează Diandra, Vasile și Diandra. Vasile un punct. Vom vedea care este deznodământul acestui duel în prima zi a săptămânii finalei Survivor România 2025. Hai, Diandra, nu te lăsa, hai!
Bravo! Auziți și pe Adina pentru Diandra. Este momentul în care un impuls, o vorbă bună pe care o auzi, face minuni. A venit Vasile, Haide, haide, haide! preia capacul. Bravo, hai! Raul, cel care este în acest moment, s-a salvat și el cu încurajări pentru Diandra. Diandra înoată și Diandra, iată hai! o primă Hai tu! piesă pe care a tras-o Vasile, nu s-a dus până la capăt, însă sunt în joc, forțează Diandra să urce pe ponton pentru a executa aceste mișcări. Atenție, atenție! A căzut acolo, Diandra s-a împiedicat. Un totem introdus de Vasile. Vine și Diandra cu atenție. A căzut, piesa trebuie pusă pe poziție acolo. Iată un al doilea totem la Vasile. Jocul nu se încheie până când nu pierde complet unul dintre ei. Iată pe Diandra. Pe impuls, trage și are totem introdus Diandra. Vasile în fața celei de-a treia lansări. Lansare la Vasile și iată în acest moment 2 puncte. Vasile îi se alătură lui Raul în calitate de salvat al acestui joc, al acestei primul sfert de finală. Că tras de tine acum. Dragilor, atenție, pe locuri, fiți gata. Uve are un punct și luptă în acest moment. Este a doua oară când încearcă să obțină acest al doilea punct. Adina are și ea un punct, i l-a smuls pe final de final, ca să spunem așa. Au prins foarte bine concurenții acest final, însă cum ajungi să execuți acest final aici este întreaga cheie, pentru că este un traseu extrem, extrem de obositor. Escaladă, cățărare, apoi not, mers pe sub obstacole, peste obstacole, însă suntem în săptămâna finalei acestui sezon, în primul sfert de finală și asistăm la bătălia dintre Uve și Lea. Practic, nu este totul pierdut în momentul în care pe bandă rulantă ies concurenți cu puncte, se salvează, pentru că important este să nu fii tu cea sau cel care obține ultima punctele sau ultimul. În acest moment Uve, un salt și ajunge la ponton în zona de jumătate, zona mediană a traseului. Este Lea, se întoarce. Iată prima mișcare cu acest ansamblu. Sfoară, paletă și totem o va face Uve. Mai are puțin și Lea, un Haide, salt. Lea, haide! Iată-l pe Uve, aproape pe țintă, lovește practic, lansează, are totem introdus, vine și Lea. Hai, Lea! Faza individualelor, faza în care absolut totul depinde doar de tine, de efortul tău, de strădania ta, de iscusința ta. Uve, foarte aproape de o nouă lansare, vine și Lea, pregătește ea un al doilea totem introdus de Uve, un totem pe care l-a culcat acolo Lea, va trebui să-l repună pe poziție, face chiar acum. Dincolo de linia de demarcație, aproape Lea, începe deplasarea și Uve. Lea, te grăbești, Lea! Și în acest moment Uve dai 2 puncte și este și el salvat, asemeni lui Raul și Vasile. Atenție, pe locuri, fiți gata. În acest moment, la capitolul puncte, Adina are un punct, iar la capitolul salvați sunt cei 3 băieți Bravo, fetelor, în această bravo! ordine, Raul, Vasile și apoi Uve. În cursă au rămas fetele. În acest moment, cu un punct, Adina, spuneam, Haideți, haideți, hai, alături atenție, de atenție acolo! Lea și Diandra. În această manșă a treia, Diandra nu joacă, vom face noi extrageri. Iată-le, cam în același punct, în puncte diferite, pe trasele diferite, însă în aceeași zonă, perete de escaladă, se mișcă bine pe longitudinal,
către direcția de deplasare, către punctul maxim al acestui traseu. Plasa forțează cele două cu resursele în condiții de Survivor. Nu o spunem prea deseori pentru că, să nu uităm, ele sunt la Survivor. Ei, concurenții, evoluează în regim de resurse limitate. Au sărit fetele acolo și iată un mic concurs de natație între Ina Shan și Adina pe acea bucată, pe acea parte a Mării Caraibilor. Un mic bazin interior fac pontoanele plutitoare. Bine, fetelor! Bravo! Băieții le pot acum cu altă voce, cu alt glas, le pot impulsiona. Haideți, trageți de voi, hai. încet acolo, Adina! Trage de tine, hai! Iată Ina și Unde sunt Adina. Ina Shan saltă înainte. Bravo, 3-4 brațe le despart pe fete acolo, Noată și Adina. Bravo, fetelor, bravo! Ne aducem aminte de acea finală epică de care spuneam, de Colan. Au luptat foarte bine și acum Grijă la picioare și hai! Ina plasează Calm amândouă, piesa da? pe acest ansamblu, această Trageți paletă constant de cu o sfoară. sfoară. Sunt foarte aproape fetele ca evoluție, deci pe greșeală personală se poate câștiga, trebuie să nu greșească și iată, Ina are un totem introdus, Ușor, ușor. un Trage obiect constant, Adina. introdus, un totem, iată în și față. pe Adina. Atât. Trage Adina, tras mai repede acolo, luptă, iată, un al doilea totem al Inei. Luptă este în Hai, continuare în calm, cursă. calm. S-a mișcat piesa la Adina, s-a mișcat în momentul în care s-a balansat. Adina, practic, un al doilea punct pe care l-ar obține acum ar fi salvată, însă cea care obține punct în acest duel este Ina Shan. Ina Shan, un punct, Adina avea deja un punct. Continuăm prim sfert de finală cu fetele. Deci aici, la final, cel puțin te-ai mișcat mai bine ca mine. Tragi exclusiv pentru tine. Nu mai este nimeni care să vină să poată să te susțină. Haideți, haideți, hai, atenție, atenție! Bătăliile sunt despre, pentru și cu voi. Acum, tare. Fiți gata? Salt în apă, în nod, deplasare, Bravo, traseu bine pe amândouă, care îl știu bravo, foarte bravo. bine. Deja Bravo, Diandra! un mic respiro pe care soarele dăduse s-a anulat în acest moment pentru că e foarte mare soarele. Iată prin piesele Survivor, întâi Diandra, apoi Lea. Acele sfere Survivor le numim așa pentru că nu este ușoară trecerea prin ele. Creează probleme, încetinește deplasarea. Un pic mai avansată Diandra pe perete. Așa, mă, Diandra, Iată, așa! se aud ca o dinioară încurajări și ovații pentru că, iată, cei care o fac sunt cei care s-au salvat, sunt băieții și au meritat locul în acest moment. Hai, tare, tare, tare! Este rândul fetelor cu câte un punct. Ina Shan și Adina vor avea duel, avem rematch după ce vedem duelul dintre Diandra și Lea. Salt înainte la Lea, salt înainte la Diandra. Înoată fetele în acest moment. O bucată epuizantă acolo pentru că urmează ieșire din înot pe ponton. Haideți, haideți, Pontoanele haideți. sunt plutitoare. Hai, trage de tine! Bravo, bravo, Încurajări Diandra, pentru bravo, fete. Lea. Mișcări rapide ale lor. Partea foarte bună pentru ambele fete este că vor apuca amândouă aproape în același timp, cel mai probabil să execute acest final. De această dată în sferele Survivor este prima Lea, intră și Diandra. Sunt foarte apropiate, colegii mei vă oferă cadre la firul mării, să spunem așa, Marea Caraibilor, această mare ireal de turcoaz. Și fetele noastre, Lea și Diandra, care dau această bătălie a finalului acum sau niciodată, le vom vedea. Iată, în cursă, în luptă, Hai, calme amândouă, da? la final a pus o primă piesă Lea, e pregătită să lanseze, la fel și Diandra, o piesă pe care a culcat-o Lea, trebuie să o repună pe paletă. Are un respiro acolo Diandra, să vedem dacă îl va folosi. Vine Lea din spate, sunt în același punct, practic. Trage Lea și introduce. Întâi Lea, apoi Diandra. Egalitate, câte un totem. Și niciun punct deocamdată, vom vedea. Iată, se mișcă foarte repede. Și Lea și Diandra, trage Lea, a culcat piesa, trebuie să o repună. La fel se întâmplă și la Diandra. În oglindă, evoluția fetelor. Trebuie să spargă tiparul, să vedem care dintre ele o va face.
Trag acolo, iată, o piesă nouă introdusă de Lea, Bravo, piesă nouă hai. introdusă de Diandra, Hai. deși era în Bine, echilibru fetelor, instabil. bravo, Precar. mă. Vom vedea acum. Este momentul în care trage Lea, forțează, trage și Diandra. S-a culcat la Lea acolo acea piesă. Diandra are șansa acestui punct, șansă pe care o bifează, o aplaudă și Lea. Un duel pe cinste între cele două fete. Un punct, Diandra. Atenție, pe locuri, fiți gata. Ina a luat acest punct chiar în primul meci pe care l-a avut astăzi cu Adina. Adina i l-a smuls lui Uve, astfel încât cele două în acest moment, iată, a trecut întâi Ina, acolo au ajuns amândouă la sferele Survivor, sunt două, una în fața celeilalte, forțează Ina. Luptă acum alunecat acolo Ina. Triburile din care au făcut parte, toate bătăliile pentru totem, pentru colan, imunitățile personale, duelurile, au trecut fiecare dintre ele printr-un duel eliminatoriu. Toate se adună, se însumează acum în acest efort final. Săptămâna finalei acestui sezon, primul sfert de finală. Chiar acum, iată ce viteză de execuție au, ce viteză de deplasare. Cele două, întâi Ina, forțează și Adina. Din nou reeditarea acelei finale de colan. Colanul atunci a fost adjudecat de Ina Shan și de atunci încolo a mai luptat o finală. Adina cu Raul. Iată pe Ina, ajunge. Fiecare are un mic grup de suporteri dintre ceilalți. Ați auzit Vasile, Diandra, fiecare pentru cele două, Ina Shan, respectiv Adina. Alergare pe pontoane. Acum a pus un pic de distanță Ina Shan între ea și Adina, însă Adina recuperează acolo, va face un salt și ea. Hai, Adinuța, hai, bravo. Salt înainte și acum ajung pe ponton într-un final epic, pentru că una dintre ele va acumula punct, care va fi aceea, se va salva, practic, se va alătura celor trei băieți. Respir, traseul s-a terminat. Ascultă-l Cu 7 concurenți magnifici am intrat în ultima săptămână. Adinuța, hai, te rog, hai. Cursiv, cursiv, mai puțin, mai, acum tare. Bravo, hai, următorul. Are o piesă Adina. Băi, tragi prea Adinuța, ascultă-mă pe mine, da? Cursiv acum. gaura, gata. Mai puțin, mai, acum tare, hai. Bravo. Adinuța, lasă O burtă la piesă soară. are în Lasă acest burtă moment la Ina, soară. două piese are Adina. Acum, Iată pe cursiv, Ina, da? reia Uite, această uite, mișcare. Salt, piesă introdusă și de Ina Shan la o piesă distanță lasă în burtă. acest moment și nu mai este timp în acest moment pentru Ina Shan. Adina a reușit, iată, 2 puncte, o califică pe Adina la salvare. Ina va continua alături de cele două fete rămase în cursă, Diandra și Lea. Atenție, vizualizați traseul pe locuri, fiți gata. Și în apă din nou, Bravo, hai, du-te. pentru salt înainte, pentru a ajunge înapoi, practic este acest efect pe care îl observăm la corzile unui ring. Prima Ina, Te hai, duci hai, dai. pentru a ajunge înapoi. Diandra, Ina Hai, Diandra, și Diandra. simplu, Iată-le simplu, acum, hai. un punct Flexibil, fiecare. așa. Bravo, Diandra, du-te glonța. Pentru una dintre ele este salvarea astăzi și de astăzi înainte, până la finalul de final, căutăm salvarea, cei care trec mai departe. Hai că recuperezi la plasă, Diandra, haide! Ina și Diandra acum, Cât mai departe. iată, Bravo. Bravo! acolo, într-adevăr, anumite accelerări sunt foarte importante, iată și pe Ina, pe partea ei, gonește pe plasă, Du-te! Și viteză. viteza, Bravo. deplasarea, rigoarea, pentru că ați văzut odată ce ai ajuns înapoi și ai început să tragi către Haide, hai, înapoi sar aceste direct, piese, haide. se așează salt înainte acolo, când nu mai poți, mai poți un pic, este mantra și acestui traseu. Hai, prima. Ina Shan și Diandra, protagonistele trage de tine! acestui duel, Ajungi cu câte prima, un Ina! punct fiecare. Hai, Diandra, haide! Bravo, Diandra! Iată acum,
cu încurajări, fiecare cum simte pe afinități. Mai repede pe ele. Hai, Diandra, hai. Săritură Bravo. lungă. Prin cele două sfere Survivor. Salt în față al Inei. Uite, Un la salt scară. frumos, Aia un era. salt dinamic, agil. Un salt pe care, iată, în acest moment, cu ultimele puteri, îl oferă Cursiv, ca și avantajul Diandra necesar. pentru a ajunge la proba de final. Probă de final unde, Și acum iată s-a pe terminat Ina, traseul, te calmezi, respiri, da? în acest moment, trage prima piesă, Ina. Piesă care, iată, rămâne acolo pe poziție la Ina. Hai, Vine te calmezi, Diandra, te calmezi, că practic, ăsta un e avantaj momentul tău. pe care îl poate compensa Diandra acolo. Să vedem Ina, trage Ina, din nou se așează piesa pe o parte și este în continuare în joc, un pic mai avansată evoluția Diandrei, o piesă introdusă la Diandra. Trage Ina, din nou grăbi, acea Ina. piesă care trebuie pusă. Merge la masa a doua. Ina poate să facă acest lucru, iată. Final dinamic și iată o piesă Haide, introdusă hai, ce de trebuie. Ina, una blocată la Diandra. În acest moment revin, câte o piesă, câte un totem de fiecare. Ce? S-a mișcat Du-te, piesa la Ina. Diandra, trebuie să o pună pe Hai. poziție în timp ce Ina are a doua piesă introdusă. Orice mișcare, orice tremur al mâinii este foarte important acum. Încet, Ina, încet. Vine Ina și în acest moment a egalizat situația. Ina, iată, 2 puncte are Ina în acest moment și s-a salvat și ea. Atenție, pe locuri, fiți gata. Așa, dă din brațe. Înoat acolo, iată, Bravo, sus. instrucțiunile pe care le-a Sus, primit sus, sus, Diandra sus. de la Raul au contat, pentru că acum a notat, iată, prima care trece este întâi Lea, iată pe Diandra, Așa, forțează așa. acolo, Așa vreau investită să te în văd, joc, hai. ambele fete în acest moment luptă pentru supraviețuire din toate punctele de vedere, supraviețuirea în această competiție, în sferturile de finală, are valoare de finală, practic, acest duel, Așa, bravo, alunecat hai. acolo, în acest moment, una dintre fete, în mod clar și cert, va părăsi competiția din punct de vedere al competiției, al cursei, la finele acestui joc. Un punct are acumulat Diandra în acest moment în apă. Lea forțează pentru a ajunge, iată, care dintre fete va ajunge, va încerca să proiecteze acel totem, să-l așeze pe țintă. Bine, Lea, bine, bine, haide, haide! Hai, Diandra, Lea hai, și hai, Diandra, bine. iată-le în acest moment. Un avans pe traseu al Lei, un avans în puncte al Diandrei, iată Așa, acolo haide. un strigăt Dai, dai! pe care în acest moment Bravo, hai, adună-te. îl Așa. simți. Momentul este foarte important. Sar, Lea, sar. Salt înainte, Lea, iată, forțează și Diandra. Acum, dacă nu mai poți, mai poți un pic. Acel un pic te Până poate ajungi la ajuta masă, respiri de să te două ori, alături cumpără apă băncii de pe celor față, respiri de care două s-au ori. salvat. Lea, la galben. Forțează cu câțiva pași înainte. Iată, Lea ajunge și Diandra acum Respiră tare! pe respirație și iată, ajunge și ea să pună și Diandra în acest moment, iată, un totem introdus de Lea. Este momentul accelerării, este momentul în care, în cursă, sunt cele două fete, doar ele au mai rămas. Mai puțin, lași, mai puțin, mai puțin, Trage mai puțin. acum, iată, amândouă au pus totem, Este un două la avantaj. Lea, unul Lea. la Diandra. Hai, Diandra, constant. Continuă fetele. Cal. Hop, În hop. acest moment, iată, trag puternic și în acest moment trebuie să reia. Ambele fete trebuie să repună pe poziție. Mai ai avantaj, Lea, suflă. Las acolo, iată, în același punct vedem cum se desfășoară și punct Lea, egalitate și mai avem un singur duel posibil, Diandra și Lea. Diandra și Lea pe locuri. Bravo, bravo. Înoată în acest moment, a doua cursă, iată, pe care o face notând Diandra pe această bucată. Lea, de asemenea, este prima pe ponton. Una dintre ele rămâne, se salvează. Cealaltă
este eliminată de la joc. Vom vedea în acest moment, iată, viteză, turbo, alunecat acolo. Lea, este momentul de accelerare, de calm, de focus, pentru că are toate aceste elemente traseul Survivor, Diandra și Lea. Bravo, calm, calm și simplu. Calm și simplu. Forțează cele două fete, iată pe Lea pe plasă, încă în escaladă, în cățărare, Diandra, eliminare la joc. Vom vedea care dintre ele, aminteam mai devreme, în săptămâna 5 au avut totem de imunitate, amândouă au adus punctele necesare și și-au salvat tribul la vremea respectivă, tribul leoparzi, apoi au devenit tribul lupi. Acum, în etapa individualelor, luptă pentru rămânerea în cursă. Eliminare cu adevărat directă la joc. Vom vedea despre cine este vorba. Forțează acolo, Lea trage de ea, Diandra. Hai, încă una, trage de tine! Încă puțin și în câteva fracțiuni de secundă vom vedea acest final. Hai că recuperezi aici pe final! Forțează Lea. A treia oară se întâlnesc fetele. Odată punctul a fost smuls de Diandra, odată punctul a fost smuls de Lea și vom vedea în acest moment, iată, dezodământul. Se joacă încă. Suntem în cursă și iată. Haide, sus! Forțează Lea și trage. Nu s-a așezat acea piesă la Lea, trebuie să revină. Diandra poate forța acolo. Și mă asculți pe mine. Respirația întretăiată la ambele fete, un efort considerabil. Plasează și iată un totem introdus de Lea, încă puțin și vine Diandra pentru a produce acea smucitură. Totemul s-a culcat, va trebui repus pe poziție și o va face Diandra acum. Forțează Lea, iată, trage și introduce un al doilea totem. Nu este deloc pierdut. Și ultimul, ești Trage tare Diandra acolo pentru a ajunge mai burtă acea și tragi tare. orificiu, iată un totem. Și în acest moment 2 puncte obține Lea. Lea se salvează în acest moment. Copiluța ta. Astea-s marile finaluri. Hai. Bravo, poți să saluți acum. Felicitări. Ți-ai ieșit finale, da? Ai văzut că poți, da? Faină luptă, faină. Faină. Abia aștept să ne revedem, să știi. Ne vedem curând. Privilegiul și onoarea de a fi între două luptătoare sau doi luptători îl am în general la Survivor așa, când avem un photo finish. E bine, acum s-a tranșat acest duel și a avut caracter eliminatoriu. Lea, Diandra, a treia oară pe traseu și au smuls una alteia câte un punct. Lea este cea care rămâne și se întoarce în trib în acest moment, te rog. În acest moment vă văd ochii înlăcrimați, chiar dacă exprimați sau nu, te văd, Adina, vă văd pe toți, pentru că una dintre voi, în acest caz, părăsește competiția în premieră total absolută de la joc. Ce simți în momentul ăsta, Diandra? Este săptămâna finalei Survivor România 2025. Cum te simți? Sincer, mă simt împăcată, mă simt mulțumită de tot parcursul meu până aici. Am pornit într-o călătorie a sufletului și o călătorie către lumină. Simt că lumina este acum mai mare ca oricând și mai radiantă.
Și abia aștept să văd ce se întâmplă de aici încolo, pentru că simt din toată inima mea că urmează niște lucruri minunate. O să adaug o carte la Biblioteca Vieții mele și cartea asta se numește Povestea unei lupaice sacre, o supraviețuitoare cu inima curată, luminată și cu Duhul smerit. Și bineînțeles că pe această cale vreau să le mulțumesc colegilor mei pentru că ei o să facă parte din povestea acestei cărți și fiecare o să aibă un capitol special dedicat lui, pentru că am furat de la fiecare și am învățat de la fiecare câte ceva și o să le duc mai departe ca să le propovăduiesc și celor de acasă. Rugăciunile sunt ascultate și ajung acolo unde trebuie, asta vreau să le transmit celor de acasă și Dumnezeu de multe ori ne vorbește prin oameni. Mie în această competiție Dumnezeu mi-a vorbit și îmi vorbește în continuare prin oameni, uneori prin cuvinte, alteori printr-o privire, alteori printr-un gest. Și fiecare a apărut exact în momentul în care aveam nevoie și mi-a spus exact ceea ce aveam nevoie să aud ca să ajung până în punctul acesta al competiției. Ne luăm rămas bun de la tine până la următoarea noastră revedere. În noua ta calitate vei fi observator care îți place. Vă mulțumesc pentru tot. Te Vă felicit. mulțumesc. Mă înclin. Și eu la fel. Mulțumesc. Îți poți lua rămas bun de la ei. Mulțumesc și ne vedem curând. Mulțumesc pentru tot. Tu, hai să zic ceva. Everything I have. Apleacă spre Diandra! Hai, Diandra! Hai, Diandra! Ascultă bine. Everything I have is everything I'm going after. Ai înțeles? Chiar dacă le-a zis că asta a fost o prietenie pe interes, o să te convingi în timp că nu și abia aștept să cumpări carul niște dulciuri. Apropiere pe interes! Uite, vezi, Ne vedem afară te și mituiește Dumnezeu cu să fie King! tine. Îți mulțumesc pentru toate experiențele care le-am avut și discuțiile. Abia aștept să mai învăț. Abia aștept să completăm mult. Hai, Diana! Hai, Didi! Hai, Didi! Hai, Diandra! Lea, tu să nu uiți un pic de calm. Aia. Nervișorul un pic mai jos și să nu te mai tot pe tine, bine? M-am cam, astăzi m-am cam, că n-am văzut. Ina, mulțumesc pentru că mențineți creativitatea, calmul, că ei trebuie să învețe de la calmul tău și o să fii surprinsă de cât de departe poți să ajungi. Surprinde-te tu pe tine, De-abia da? aștept, tu chiar Surprinde-te scrii tu pe chestia tine. asta? O să vedem, o Povestea? să-ți pot să vă spun mai multe la final, bine? Arși de soare, arși de mare, Diandra. Îți urez drum bun până pe data viitoare. Salut. Ne vom revedea cu ea în noua ei calitate alături de ceilalți 6. Acum vor fi 7. Acum voi ați rămas 6. 6 bătălii cu caracter individual. Urmează un nou sfert de finală, la finalul căruia unul dintre voi va pleca din nou. Acesta este sistemul de play-off, națiune care ne apropie de momentul de climax, de paroxismul acestei competiții, trofeul și marele premiu. Deocamdată însă, bucurați-vă de acest moment, ați rămas, sunteți aici pe ponton. Plecăm de aici la un nou joc, națiune, ne revedem la al doilea sfert de finală al acestui sezon, cu cei 6. Iată-ne cu 6 concurenți în bătălia sfertului de finală. În acest moment, bine ați venit, dragilor! Bine v-am găsit! Emoții mari are și prezentatorul, ca de fiecare dată, pentru că ei se împuținează și inima mea la fel. Eu rămân alături de ei, de fiecare care pleacă, dar mai ales națiune, de fiecare care rămâne. 3 fete și 3 băieți în acest moment. Cum sunteți, dragilor? Bine. Energii. Da? Energici? Emoționați. În precedentul joc, ne aducem aminte, ne-a părăsit Diandra. Realitatea acestui moment este că, pe măsură ce jucăm aceste jocuri 4, da, 2 sferturi, 2 semifinale,
câte unul, invariabil plecați. Nu există o altă salvare. Acum sau niciodată, este în mâinile voastre. Al doilea sfert de finală și, apropo de sistemul de joc, este același. Cine acumulează primul 2 puncte, se salvează, stă liniștit, stă liniștită, se uită la joc în continuare, așa cum am văzut că faceți, cu maxim fair play, susțineți pe cei care sunt acolo în cursă, deși sunt adversarii voștri, pentru că, încă o dată, un singur trofeu suprem Survivor România. Fiți atenți! Este un traseu din cele mediu lungi ale Survivor și plecare de la start, este un postament de lemn, alergare, aveți o bucată de lemn prin care treceți un portal. În zona mediană aveți un element bârnă de echilibru. Aveți și o sfoară la înălțime, ideal este să vă țineți de acea sfoară. Dacă se întâmplă să cădeți în oricare punct, sunt aproape 8 metri de suprafață de bârnă, o luați de la capăt. Acea suprafață se închide cu un perete, cu un panou pe care îl dați la o parte, treceți prin el. După care acest tunel, sunt circa 4 metri și jumătate, proba de final. Aveți acolo un rastel, 1,5 metri în față, aveți un popic, un pitic de lemn cu o paletă. Aruncați și prin ricoșeu introduceți 2 mingi și o bilă, o să revenim la asta, în acea deschizătură, în acel coș la sol. Ce trebuie să faceți este să aruncați minge de dimensiunea unei mingi de tenis, deci minge mică, 2 înăuntru și o bilă mai mare de spumă, tot înăuntru. 2 cu 1. Asta vă duce la un punct, respectiv 2 puncte. Baftă, da, câte 2 și o să facem acea tragere la sorți în acest moment în sistemul de luptă al zilei. Clar, nu mai stă nimeni, da? 1, 1, 2, 2, 3, 3. Ia să vedem cine deține frumoasa cifră 1. Băieții Vasile și Uve Dai. Primul duel. Mai departe, cifra 2 înseamnă al doilea duel, Lea și Adina. Și cifra 3 înseamnă Ina, Șan și Raul. Baftă! Începem cea de-a doilea sfert de finală Survivor România 2025 și ei sunt protagoniștii. Doar ei, alții nu sunt. Pentru trecerea mai departe, accederea în etapa semifinalei. Evoluează foarte bine, fără probleme. Până la urmă, cât mai repede ajungi, arunci mai repede. Iată, continuă acolo cei doi, foarte bine. Al doilea sfert al finalei magnificei competiții Survivor România și ea este întotdeauna croită pe măsura celor care compun distribuția, castul, cum se numește. Acum au mai rămas 6, 2 dintre ei, cei 2 băieți, Uve și Vasile, dau prima bătălie. Domnilor, atenție, pregătiți-vă. O lovitură de ciocan puternic pe malul râului Dominican și iată-i pe cei doi în acel mic labirint, după care trebuie să îndepărteze bucățile de lemn, 3 pe o parte, 3 pe cealaltă, la alegerea lor pe care parte îndepărtează aceste bucăți de lemn, aceste bârne. Urmează zona de echilibru. Iată cum s-a ținut acolo, Vasile pe o parte, răspunde bine și Uve. Un panou, o ferestruică dată la o parte, pe dedesubt este element de decor acolo, tunelul este un tunel închis complet și ajunge trombă, unul dintre viteziștii sezonului, Vasile. Lângă el, talonându-l, este Uve. Încep să proiecteze întâi mingile, cele mici, au dimensiuni mai mici, 2 bile, să le numim, și o bilă mai mare. Iată, acum au nevoie de proiectile noi. Minge de tenis. Aceasta este dimensiunea bilei mici. Iată, a introdus Vasile una, a introdus-o pe a doua. Iată Uve. Uve trebuie să compenseze acolo, să se apropie de el. A rămas la bila cea mare. În acest moment, bila de dimensiuni mai mari. Vasile, să vedem, are nevoie. A ratat de câteva ori, are nevoie Vasile să reîncarce. Uve
a ratat această bucată de lemn, acest postament circular. Iată-l pe Vasile, e aproape, îl prinde acolo de 2 ori pe deschidere, de 3 ori pe deschidere. Continuă UV. UV este la prima etapă, are una introdusă în acest moment, o minge de tenis. Trebuie introdusă înăuntru, precizie chirurgicală, iată, în acest moment. Vasile, un punct în duelul său cu UV, introdusese și UV mingea, însă iată-i. Cei doi se îmbrățișează acum și continuă lupta. Și iată fetele, este rândul lor. 3 fete, 3 băieți avem rămași în această etapă, al doilea sfert de finală și avem Lea și Adina pregătite să atace traseul. Atenție fetele, pregătite și... lovitură puternică de gong pe Valea Râului Dominican. Acum avem etapa acestui labirint. În alergare, deocamdată la sol, trebuie să îndepărteze 3 bârne. La alegerea lor, care dintre ele pot fi cele de pe dreapta, cele de pe stânga. Acum, la înălțime, un element menit să adauge la dificultate, atenție, încetinește acolo! ca efect secundar, însă fetele sunt în continuare una lângă cealaltă, cu mâna deasupra, un alt element, cu o ferestruică și acum la sol din nou, pe dedesubt. Pe dedesubt. Și acum prin tunelul închis complet până la proba de final. Nu sunt elemente extrem de complicate, însă pe această vreme și în această etapă a competiției cu această miză adaugă foarte mult. Iată, n-au reușit să prindă, acum a prins Adina această suprafață din mijloc, la circa 1,5 m este acest mic stâlp și pe suprafața acestui stâlp trebuie să lovească și să ricoșeze în stânga și în dreapta. Au ricoșat necontrolat în această rundă. Revin și au mai ponderat respirația de pe traseu, însă ținta rămâne acolo, trebuie prinsă acea suprafață. Prima minge introdusă de Adina. Bravo, Adina. Iată Lea, continuă. Să ieși și pe aia din coș. Acea bucată de lemn de pe care trebuie să ricoșeze, suprafața de unde ricoșează. Și vezi, așa iau și pe aia, Lea. Nu ți-ai luat-o pe aia din coș, miniminu. A fost aproape, Adina pe traiectorie, însă nu suficientă putere. Scad din putere fetele în acest moment, să vedem dacă precizia însă a dat, iată, două în acest moment, a ajuns la bilă Adina. A ratat acum, a fost aproape, mai are o bilă la îndemână, a ratat. Lea, dacă vrea să rămână în punct, dacă vrea să aibă șanse la acest punct, trebuie să introducă acum minge când revine, vom vedea. Pentru că Adina mai are doar bila și fix în momentul acesta, iată, un punct Adina. Avem un punct Vasile, un punct Adina și urmează duelul dintre ceilalți doi rămași, Inașan și Raul. Atenție, pregătiți-vă! Sistem de play-off, au mai rămas 6 supraviețuitori. Diandra a fost eliminată la țărmul Mării Caraibilor. Acum, de-a lungul râului Ceavon, unul dintre ei, din cei 6, va fi de asemenea eliminat de acest sistem al punctelor. Trebuie să acumulezi 2 puncte și apoi ești salvat. Raul și Inașan luptă acolo, iată, cu mâinile deasupra capului. Ina s-a echilibrat. Deocamdată Vasile și Adina din duelurile precedente au acumulat câte un punct. Și iată, în alergare, prin tunel, a ieșit Raul, prima lovitură, prima lansare și din a doua, iată, din a doua mișcare a mâinii, Raul are deja minge introdusă, vine și Ina. Ina din prima... Din prima practică a reușit să introducă o minge de dimensiunea mingei de tenis. Traiectoria mingii a fost perfectă. Au dat foarte bine amândoi, au câte o minge introdusă. Un pic mai tare. Urmează, iată, noi aruncări. Ricoșeu la ambii, însă Toate. nu au mai prins aceeași traiectorie optimă.
Nici Raul, îl Raul, vedeți de ce te acum grăbești evoluând și are nevoie de muniție. Nici Inașan mai devreme. Acum revine Ina. Mai tare, tare. Ina. N-a fost suficient de tare Bravo, lovitura. I-a ieșit din prima Inei și din a doua lui Raul. Trebuie să refacă, practic, Calm, exact Raul. acel tip de aruncare din încheietură, din poanie. Vezi că mai e Mai una în e spate, acolo. Ina. A încercat Și la acolo Raul. Raul mai ușor, Și la Raul. mai cu Au băgat, finețe, au să spunem așa, amândoi, însă n-a împreună. funcționat această rundă. da. Cu câte o minge fiecare. Ținta, Ina. Și Ina, iată, Hai, lovește calm, acum, Raul. însă n-a mai prins suprafața de ricoșeu. Aproape. Acum a prins-o și Hai, du-te și ia-ți-le, Ina. ratări. La bilă Ia-ți-le este pe toate. Raul. Toate, bravo. Și în acest moment, din prima cu bila, introduce Raul, a mers bine și Inașan. Din prima, însă, avem un punct Raul din duelul cu Inașan. Un punct Vasile, un punct Adina, un punct Raul. Atenție, pregătiți-vă. Adina a trecut de Lea, Vasile a fost acolo pe traseu cu Uve. Vedem acum cum vin în trombă, îndepărtează amândoi aceste bârne, câte trei, pot alege stânga sau dreapta la înălțime. Evoluează foarte bine, fără probleme. Un pic mai avansat este Vasile, dar trage tare, face față și Adina, pentru că până la urmă cât mai repede ajungi, arunci mai repede, cât mai aproape, chirurgical, de această deschidere. Un coș de formă pătrată n-a prins, iată, suprafața. Vasile a prins cu a doua, vine și Adina. La etapa mingi sunt. A fost aproape Adina acolo, iată, cu o minge dată mai puternic, ricoșând mai razant sau ricoșând în sus, aproape în planul vertical. Vine și Vasile, iată, cu noi aruncări. Lovește cutia Vasile, a fost aproape, este rândul Adinei să fie aproape. Țintiți acolo amândoi pe țintă, însă au nevoie de proiectile, nicio minge introdusă în acest moment. Punctul se joacă. Mai ai 3 mingi. Prima care revine este Adina. A fost aproape către partea dreaptă, lovește acea suprafață cu viteză, Vezi că mai e una cu și în fața repetițiune. opusă lui Vasi. Mai calm, mai cumpătat. Vasile însă a avut și câteva ratări, n-a prins suprafața de ricoșeu, întotdeauna. Acum are o minge introdusă Vasile. A fost aproape Adina, minge introdusă și de ea, continuă. Câte una de fiecare, așa cum au și puncte, câte un punct. De 2 puncte este nevoie pentru a respira în sfârșit. Al doilea sfert de finală, a doua minge introdusă de Vasile, mai are bila. Câteva ratări, poți rata și la bila, a fost aproape Adina, iată, are minge lângă ea și o folosește imediat Adina, putea fi acea minge. La bilă, la faza cu bila, a ajuns Vasile, iată, 3 lovituri nereușite de această dată. Are însă cele 2 mingi introduse, o minge introdusă de Adina, o a doua introdusă la bila, a ajuns și Adina în acest moment, luptă la introducerea bilei cu ricoșeu. A fost aproape fiecare dintre ei și iată, se mișcă cu repeziciune, pentru că deznodământul poate fi la o fracțiune de secundă distanță de ei și este chiar în acest moment. Prima salvată este Adina, 2 puncte în acest moment. Vasile rămâne în continuare cu un punct și un punct mai are și Raul. Ceilalți, Lea și Uve, Inașan, deocamdată niciun punct. Atenție! Se intră în cel mai clasic stil tribal. Au făcut parte din triburi diferite, apoi s-au unit în tribul lupii. Acum, la individuale, dau o luptă pentru trecerea mai departe, accederea în etapa semifinalei acestei competiții. Al doilea sfert de finală și trage tare acolo Uve, trage tare și Raul. Iată, trebuie să rea de la capăt Uve, exact de la capătul acestei structuri și o face acum Uve. Forțează Raul, trece prin tunel. Cu mare, mare atenție acolo, este un chepeng, o
trecere, o ferestruică și ajunge în câteva fracțiuni de secundă și Uve deja are câteva aruncări. Raul vine ca vântul acolo, Uve. Temporizarea respirației foarte importantă. A văzut Uve cum se lovește acea suprafață. Are nevoie de toate instinctele de luptător, de maestru, de sensei, de judo. N-a prins încă acea bucată. Din ea, practic, trebuie ricoșat. Iată-l pe Raul. Calm, Raul. Nu-ți iese acea traiectorie de fiecare dată, însă pe respirație iată, are nevoie de mingi. Uve le recuperează. Aia e, Raul. De câteva ori a trimis Raul aproape de deschidere. Vine Uve. O minge mai înaltă, încă nu e traiectoria optimă. Acum este, iată, de câteva ori. Să vedem. La Uve este Aia e ținta, tare. nevoie de a prinde. Vezi că mai ai una aici, Uve. După 4 dueluri eliminatorii, Uve, dar iată, o primă minge introdusă. Ești aproape, bravo. Iată, continuă acolo cei doi, foarte bine. I-a venit la mână lui Uve, Aproape, Raul. foarte aproape sunt în acest moment, ca de fiecare dată, la mari competitori, în mâinile lor este destinul. Că a fost o urna destinului, că este un obiect pe care îl arunci, îl fixezi, îl proiectezi. Acesta este finalul de Survivor. A ratat și Raul de această dată. Are o minge introdusă, o a doua, la bilă. A trecut Raul în acest moment. A ratat de câteva ori la bilă. Iată-l și pe Uve. Are minge introdusă Uve. Una. A fost aproape cu a doua, are nevoie de proiectile. Vine Raul cu bila. O bilă. Și în acest moment al doilea salvat cu 2 puncte acumulate este Raul. Atenție! Pregătite! Iată, în alergare, acum niciuna nu a acumulat punct în intrarea precedentă. Prima etapă, labirintul, apoi îndepărtarea bârnelor, apoi la înălțime, dinamice, atletice, angajate în cursă, angajate pe motivația de a trece mai departe, de a se salva. Lea și Inașan, atente, nu vor să repete, să ia de la capăt, este foarte important. Hai, fetele! Secunde prețioase, secunde de care ai nevoie la proba de final. 2 tuneluri, a ieșit acolo, un pic s-a atins Lea de umeri, dar nu contează, cu aceeași mână stângă, ea merge mai departe, trebuie să lovească acea suprafață. Iată, a sărit și a ricoșat la ea și are o minge introdusă Lea. Iată-o pe Ina. La fel și ele, ploaie de mingi în acest moment, lansează fetele când prind suprafața, încearcă să replice acea mișcare cu mâna stângă, Lea. Deocamdată o singură minge de dimensiunea mingei de tenis introdusă de Lea, a ratat de câteva ori Ina. Aproape, hai! Priviți cât de aproape a fost Lea, cele 2 fete chiar au fost una lângă cealaltă în recuperarea de mingi. Continuă, iată, Ina așa nu suficient de puternic, îi spune și Adina acolo, un pic mai tare. Adina, alături de Raul, au acumulat cele 2 puncte necesare supraviețuirii. They live to fight another day. Să vedem care sunt ceilalți care se salvează. A fost aproape din nou Lea. A avut dublă bătaie, odată pe suprafața de unde ricoșează acea circulară, apoi la cutie. Niciuna dintre fete nu are punct. Și una, inevitabil, va acumula punct. Vedem care, în acest moment, o minge are Lea introdusă, însă n-a reușit să o pună și pe a doua. Deocamdată se joacă, suntem în joc. Foarte aproape, acolo este, iată, aceea este traiectoria. Și aici trebuie calibrat, aici trebuie strâns în cazul Leei. Ina vine și lovește și ea. Nu e suficientă forță, însă are în acest moment minge introdusă. Câte o minge de fiecare, a introdus și Ina.
Și Ina are în continuare aruncarea. Iată, 2 aruncări, 3 aruncări. A 4-a însă nu a fost acolo. A 4-a putea, a lovit Muchia. Vine Lea. Mai aveai una în spate, Ina. O lovitură cu mâna stângă pe suprafață și a 2-a minge a Leei. Și în acest moment Lea un punct. Doamne! Lea descătușare de energie în duelul cu atât de calma și focusată Ina Șan, însă acum iată Lea un punct. Nu era de dat mai tare. Bravo! Nu mă uitam la nimic altceva. Atenție, pregătiți-vă. Gong de start. Și iată acum în labirint. Total angajați în joc, total angajați în alergare, în motivația de a rămâne, de a se califica. Sferturile de finală, etapa a doua. De aici se merge direct în semifinala competiției. Iată-i, trag la înălțime acum, fără nicio problemă. Primul Vasile, la fel. Va face și Ina câțiva pași. Atentă, trece prin acea ferestruică, o lasă în urmă. A ajuns Vasile și începe proiectarea. Și din prima a introdus acolo Vasile o minge. Traiectoria mingii a fost optimă, vine și Ina. Ne aducem aminte, iată-o și pe ea din prima, o minge introdusă. Câte una de fiecare în acest moment. O a doua minge la Ina a introdus și a ajuns la bilă cu calmul ei proverbial. Doamne! Ina Șan câștigă în acest moment. Duelul nu era eliminatoriu cu Vasile, însă au fiecare câte un punct în acest moment. Ina calmă Mască, înseamnă întotdeauna punct pentru ea. Ce calcule, ce formulă. Lasă. Doamne, lasă. Atenție, dragilor, pregătiți-vă! Are un punct acumulat, Lea. Uve are deschisă lista punctelor. Se poate întâmpla oricând. Sistemul punctelor versus cel al vieților este un sistem în care te poți agăța, poți lupta până la ultima picătură de energie, cum am văzut mai devreme în primul sfert la Lea, bătălia dintre Lea și Diandra. Acum Lea dă luptă cu Uve. Iată-l pe Uve, trece acolo. La fel și Lea. Atentă Lea acolo, pentru că la sol a călcat exact unde trebuie. Foarte bine. Este o goană, este o cursă, este o competiție. Și în acest moment Uve cumpănește prima aruncare. Deja mingea are o altă traiectorie, prinde mai bine Uve acolo acea suprafață, la fel și Lea. Lea are un punct. Vom vedea acum cum rezolvă situația. Iată-l pe Uve țintit acolo. Așa, ești aproape rău. La fel și Hai. Lea. Toate, ele pe toate. Recuperează bile. Bile care sunt de dimensiunea mingii de tenis. Cercat acolo, Uve să găsească acel punct, acel optim, la fel și Lea. Foarte aproape sunt cei doi, n-au mai prins acum acea suprafață. De câteva ori mai are o minge, pe rând au avut câte o minge Lea și Uve. Continuă, sunt în punct, niciunul n-a introdus. Mai era una în capă de tot, la panou. Nu mai am altele. Îți comunică, îți adaugă practic punctul. Hai, tare, tare, tare. Iată cât de aproape au fost cei doi în acest moment, și Lea și Uve. O minge introdusă de Uve. E bună. Ia-le și astea două. Ia-le pe toate, că le vezi. Cu mâna stângă, cu precizie, însă a ratat. Vine Uve, încearcă țintit acolo ca săgeata de darts, însă un pic mai în față, iată, a doua minge introdusă, a trecut la bilă Uve. Iată-o pe Lea. Lovește și acea suprafață. O bilă introdusă. Două mingi introduse și a ajuns la bilă. În acest moment, 2 puncte Lea. Și este salvată.
ți-am zis. Mersi. Atenție! Pregătiți-vă! Un punct, Ina. Deocamdată Uve nu a acumulat punct. 4 dueluri eliminatorii. Uve Dai, unul dintre ele, noaptea unificării, a făcut cât alte 4. Trage tare acum pe focus, pe prezență, la fel și Ina a revenit la punct. Iată acum fiecare dintre cei doi șansă în acest moment pentru a trece în semifinală. Deja avem salvați în această ordine Adina, Raul și Lea. În cursă în continuare Uve, Ina, Șan, cei doi care luptă acum, și Vasile. Încă puțin la Ina și ajunge și ea. Uve are un confort al unor aruncări. Poate să arunce. Iată, a trimis, țintit, focusat către înainte. Vine și Ina în acest moment și are o primă minge introdusă. Uve a ratat la următoarea. Vine Ina. Are și ea o minge ratată de această dată, n-a mai prins suprafața. Uve lovește mai țintit, mai focusat. A doua minge a ajuns la bilă, a ajuns mai repede decât până acum la bilă. Mai tare. A strâns, s-a concentrat, vom vedea acum, iată, are nevoie de bile și aleargă în timp ce Ina este încă la prima etapă a acestui final, etapa mingilor de dimensiunea mingei de tenis. A fost aproape Uve, a fost aproape și Ina, are nevoie din nou de bilă. Uve aleargă pentru a aduce acele bile, să poată să proiecteze, la fel și Ina acum. Iată-l pe Uve focusat la finalul acestui joc al lui cu Ina. Are nevoie mai tare să dea o traiectorie mai certă, mai fermă acolo. Iată și pe Ina la fel, mai tare în acel stâlp. A prins acum, iată stâlpul, vine Uve. Lovitură mai puternică, mai țintită acolo la Uve. A fost aproape, în două rânduri, are bilă lângă el, iată pe Ina. Final extrem de tensionat. Are nevoie fiecare dintre ei să reîncarce la etapa cu bila, ultima, înainte de a acumula punct, este Uve. Trimite către față, la fel și Ina Șan. A fost aproape Uve. A sărit acum, a sărit dintr-un cant al suprafeței circulare la Uve, la fel făcuse și la Ina mai devreme. Focus, strângi, practic, îți impui voința acestei bucăți sferice, practic, are două mingi introduse, Uve, și mai are bila. Și, iată, primul punct pe care îl acumulează Uve Dai, un punct Uve, un punct Ina, un punct Vasile. Total angajați în joc, total angajați în alergare, în motivația de a rămâne, de a se califica. Un sistem în care te poți agăța, poți lupta până la ultima picătură de energie. Acalmie pe râul Dominican, însă nu și pe traseu. Al doilea sfert de finală are în acest moment cu câte un punct următorii protagoniști, Ina Șan și Vasile. Atenție! Pregătiți-vă! Gong de start în acest moment, în cursă mai este și Uve, sunt 6 de toți. În acest al doilea sfert, această bătălie, unul va pleca, unul va părăsi, cum a făcut Diandra mai devreme în jocul precedent. La fel se va întâmpla și aici, eliminări în săptămâna finalei, eliminări de la joc. Calm. Iată-l pe Vasile, trece acum pe acea deschizătură, acea ferestruică. Ina, de asemenea, și ea a reușit să acumuleze punct. Fiecare din cei trei are câte un punct. Din acest duel, Ina Șan și Vasile, Privirea de Ina Șan. cel care va acumula punct se salvează. Se alătură celorlalți trei, Adina, Raul și Lea. Salvați, iată, o primă minge la Vasile. A ratat, acum vine Ina cu acele aruncări care au consacrat-o. Calmul, focusul și maniera de a aduce, iată, a adus colan. Mai tare și a pleacă timpul. Hai, Vasile, la fel. Colanul care, de altfel, a salvat-o Fixează ținta. după ce tribul s-a unificat. A avut, de asemenea, și un colan în perioada tribului Dragoni.
Are o minge introdusă Vasile, ploaie de minge acolo. Lovitură Mai tare, cu Ina, lovitură. Cum simți tu? Mai tare. Încearcă să Cum strângă simți tu, dar cât mai tare. repede. Respiră, respiră. Aia. Însă nu a încercat să dea foarte bine și Ina și Vasile au venit mingi înapoi în acest moment. Bă, nu, mai aveai una, Vasi. Cu o minge introdusă Vasile, Mai e 26 aici, Ina. trimite către înainte, ricoșează și a doua minge introdusă de Vasile. A ajuns la bilă. Aia e. Și din prima salvat 2 puncte. Vasile se alătură celorlalți 3, Adina, Raul și Lea. Ultimul duel posibil al acestui sfert de finală, al doilea sfert, este Uvedai Ina Shan. Na. Ultimul meci din sfert. Bravo, te-ai salvat. Uve contra Ina. Da. Groaznic. Dragă, Bravo. ascultă-mă. Te-ai ajutat Am bunuțul. câștigat de la 0. Am câștigat de la 0. E ultima... E ultimul shot. Nu mai ai altul. Nu mai aveți niciun altul. Ina Shan, Uve Dai. Rematch astăzi și duelul ultimei șanse pentru amândoi. Amândoi au gestionat dueluri eliminatorii, bătălii pentru colan și le-au avut pe toate. Acum sau niciodată, Uve Dai, Ina Shan. Pregătiți-vă, luați locurile, atenție și... Gong de final este ultimul posibil duel în acest moment. Uve Dai și Ina Shan, cu câte un punct fiecare. Contează doar atât. Un punct. Acel punct însușit și se merge mai departe în semifinala competiției Survivor România 2025. Uve și Ina, iată, atenție acolo, în deplasare. Ina, că poți. Ferestruica dată la o parte întâi de Uve. Vine și Ina. Se ține acolo, iată, efort foarte bună, biomotricitate, foarte bine s-a ținut Ina acolo. Și te focusezi. Focusul este într-adevăr foarte important, iată-l pe Uve. Prima Calitatea lovitură trimisă și are o minge introdusă Uve. Hai, Ina. Vine și Ina. O minge înseamnă cu una mai puțin, iată-l pe Uve. Țintind pentru a doua minge, vine și Ina. Bravo, Ina, tare. Lovește puternic. Hai mai tare. Acum trebuie Ia, să capete, să dea fără frică cei doi. Haide. Nu mai țin nimic. Hai, Ina, că aproape. Ia-le pe toate. Hai una lângă coș. Iată, minge introdusă de Uve, a trecut la bilă, vine Ina. Este ultimul duel posibil al lor în acest moment. Nu renunța. Cu câte un renunța, punct Ina. fiecare. Iată pe Așa, Ina, hai, a fost aproape Ina acolo. Cât de aproape a fost? Vine Uve pentru bilă. O bilă îl propulsează pe Uve către semifinală. Vom vedea acum, iată, 2 lovituri. Iată și pe Ina. Lovituri foarte, Hai, foarte Ina, bune ale lor. Ina. Acum se dă Ia-le, lupta, ia-le. acum pe această manșă. Toate. Strânge Sensei Uve Dai, acum vedem. Cu calm, cu liniște, trimite către înainte. Traiectorie trimisă și în acest moment Uve Dai s-a salvat la mustață, trece în semifinală. Ultimul Uve Dai, eliminată Ina Shan. Mersi. Da. Mersi mult. Bravo, greu, a? Cum îți place ție, muncită. Da, da, chiar că mă... Ba, Bravo, Uve. Tot mai mult decât ai crede. Inconfortul îți mulțumesc mult de tot pentru tot. Asta e, nu. Dă-mi voie să te îmbrățișez cu întrebă. Știu că nu ești cu oamenii, dar... Mă bucur că am avut experiența asta împreună, nu ai idee.
Să mai povestim. Mari sfârșituri, mari începuturi. Îți mulțumesc pentru tot, sincer. Ina, Da, hai să vorbim. sigur. Mă bucur eu ce am cerut când aveam 0 vieți a fost că este foarte greu să n-ai nicio viață și am nevoie de o viață pe care încă o am și sunt sănătoasă după această Exact, că avem sistemul cu puncte. De asta am și zis că de acum suntem pe puncte. experiență. Am primit viața Da. și mergem mai departe. Cum am spus, eu n-am nevoie de titlu nici în viața normală, nu cu diplome, cu titluri, cu chestii de astea artificiale. Nu trebuie să fiu semifinalistă sau finalistă. Mă bucur că am ajuns până în săptămâna finală. Asta e, asta Care e o e realitate. super. Apropo de titlu, este și asta, e o realizare în sine. Este o realizare că am trăit toate experiențele, mai puțin finala, să zicem, din acest joc și mă bucur de tot parcursul. Singura chestie ce-mi lipsește este trofeul și premiul, că în rest sunt Ai avut colan mulțumită. și ți l-ai sortat într-un mod Da. admirabil. Colan de imunitate pe când erau triburile. Erați dragoni. Ai avut colan de imunitate în momentele grele în care doar băieții, gândește-te, Vasile a avut 3 colane și la un pas a fost, la mustață, să nu treacă și el mai departe. Nu știi ce-ți aduce ceasul. Este exact o metaforă, o spun de atâtea ori, a vieții. Buturugi mici răstoarnă motivații mari și sau trasee. Însă, pentru tine drumul se oprește aici. Eu îți mulțumesc, Ina Și eu Șan, îți pentru că mulțumesc mult. în formă, în fond, în inimă, în spirit, în cum ai știut tu, ai făcut acest sezon mult mai tribal, mult mai Yes. la origini. Da? Mă bucur Da? mult. Și uite-te la ei. Îți poți lua rămas bun de la ei în acest moment. Sigur. Felicitări și Mulțumesc. Ina Șan. Du-te, Ina, du-te, Ina. Hai, Ina, concentrare. Vasile. Mă mulțumesc tare mult pentru verighetă, pentru lănțișor. Îți mulțumesc tare mult. Chiar mi-ai umplut golul pe acel deget. Mă bucur că te-am putut ajuta. O să-ți fac patacones de alea, mă adoră. te aștept, te Ina, mulțumesc pentru Ești tot. o minunată. Bravo, Ina. Hai, Ina, hai, hai, hai. Hai, Ina, hai, Ina, hai, Ina! Nu te lași, Ina. Barbie. Ken. Mă bucur că te-am cunoscut. Mult bine. Și ne vedem Ne după. revedem, Da? cu drag. Ina, în aplauze. Ina, drum bun. O nouă componentă a acestui lot extraordinar părăsește competiția. Ina, ați rămas 5, dragilor, în acest moment. Ne așteaptă din acest moment jocurile, plural, de semifinală. O luăm ușor, da? 2 la număr. La finele fiecărui joc, din nou eliminare. Din nou de la joc, asta e, dar măcar mai avansați, câte un pas mai departe. 5 sunteți, vă felicit pentru că ați ajuns până aici, așa se cuvine, și ne revedem mâine, națiune, pentru că semifinalele sezonului continuă. Suntem practic We Are Game, We Are Survivor 2025 cu ei 5. Pe mâine! Semifinalele Survivor România 2025. Semifinale, plural, concurenți, plural. Cei 5 magnifici sunt aici. Cel care acumulează 3 puncte se salvează. Sunt 5, iar ultimul care rămâne este eliminat de la prima semifinală. Foarte bine merg, foarte investiți. Tratând cu maximă seriozitate fiecare punct, acesta este nivelul semifinaliștilor.